Domnule ministru, care sunt concluziile în urma vizitei la Spitalul de Urgență din Vaslui? La fel ca și ieri, când am făcut o evaluare în teritoriul spitalelor din Iași a fabricii de antibiotice, și astăzi a fost o evaluare în Spitalul Județean Vaslui, la unitatea de primire urgență, la elementul cortul de triaj epidemiologic. Am vrut să văd prezentarea pacienților, cam care este fluxul. Am vrut să văd echiparea personalului, am vrut să văd dotarea unității de primire urgență, cât și a celor din corturi. Am evaluat starea de spirit, încrederea personalului medical și în același timp am vrut să văd cam care este atmosfera în niște sărbători care anul acesta sunt altfel, atât ca prezență, cât și ca atitudinea personalului medical. Rămâne ca și în zilele următoare să fac aceste evaluări, în buna credință că atât personalul medical cât și populația de rând a înțeles că aceste sfinte sărbători de Paște sunt altfel decât le-am avut până acum. Sunt niște sărbători în izolare, în distanțare socială, sunt niște sărbători în care ne pregătim viitorul. Care este situația în ceea ce privește echipamentele de protecție pentru medici? Pentru că tot există acuzații la adresa Ministerului Sănătății că medicii nu au aceste echipamente de protecție în spitale. Sunt sau nu sunt? Noi trebuie să înțelegem un lucru. Echipamentele în spitale sunt apanajul managerului. Acolo sunt niște magazii, au niște fonduri pentru investiții sau materiale sanitare pe care orice manager trebuia sau trebuie în continuare să le folosească pentru a-și asigura acest necesar. În măsura în care acest necesar nu mai poate fi asigurat din terțe motive, ori nu mai răspund furnizorii la telefon pe care i-aveau și până atunci, ori furnizorii nu mai au marfă și atunci Ministerul Sănătății poate interveni prin Unifarm, care este firma Ministerului Sănătății, care achiziționează atât intern cât și internațional materiale, echipamente de protecție, teste și la fel merg ca orice furnizor către spitalele județene sau toate spitalele care în acest moment sunt spitale care tratează patologie COVID. Mai sunt niște donații pe care Ministerul Sănătății le poate primi și face transfer către aceste unități sanitare. Mă repet, în acest moment sunt aceste echipamente, există. Au fost până în urmă cu 3-4 săptămâni, momente când nu erau, când noi foloseam la începutul pandemiei acele echipamente de protecție rămase de la Ebola. Menționez că tot ce am găsit în rezervele de stat a fost zero, iar în spitale aproape la fel. Să spunem, un 20% din manageri care au știut să-și gestioneze atât fondurile cât și magazinele au putut pleca în această luptă cu un stoc mic, dar au putut pleca. Deci, Ministerul Sănătății va fi în continuare lângă spitale, dar fac încă o dată un apel la manageri să învețe ceva din această pandemie și să nu mai fie prinși nepregătiți. În acest moment suntem pe punctul de a spune că avem un necesar pentru 2-3 săptămâni, urmând să avem și săptămâna viitoare și peste 2 săptămâni acele aprovizionări și achiziții cu care v-am obișnuit în ultimele 2 săptămâni, atât de pe piața sudcoreană, piața chineză, piața turcă, cât și de pe piața europeană, acolo unde putem găsi. Am mărit și capacitatea de testare, după cum ați putut vedea și la Bârlad s-au făcut primele testări pe real-time PCR. Suntem în acest moment cu 57 de puncte de testare aprobate, în care se pot face, capacitatea aparatelor este de 6.000 de teste pe zi, dar capacitatea aparatelor nu coincide și cu numărul de testări, având în vedere că pe aceste aparate lucrează un personal. Acele laboratoare care au lucrat de zeci de ani pot lucra în continuare și au o anumită rutină. Celelalte centre, cum sunt spitalele județene sau municipale, cele care fac patologie COVID în acest moment și au instruit personalul doar de puțin timp, 3-4 zile în centrele universitare, nu putem avea pretenția să aibă și manualitatea și rutina celor care muncesc de peste 10 ani pe aceste aparate și atunci vom avea teste mai puțin făcute. În momentul în care vom ajunge ca rezultatul unui test să-l avem în aceeași zi sau cel mult 24 de ore, vom putea spune că ne-am atins țelul de a face și avea capacitatea de testare cea pe care o vrem. În acest moment ați putut vedea că am extins și personalul care se testează la cei din instituționalizați, la cei care îngrijesc în instituții cu bătrâni, la cei care vin din institute oncologice, la cei care sunt pregătiți pentru transplant, la personalul medical care chiar dacă a fost protejat și a avut un contact la 6-7 zile se repetă, aceste analize depinde doar de managerul unității. Pot să spun că în acest moment avem o capacitate de testare, vrem să ajungem cu ea la maxim și după cum am menționat, să ajungem ca testele să aibă același rezultat în aceeași zi, dar cel mult 24 de ore. Ați avut vreo solicitare sau vreo reclamație de la medici din județul Vaslui în această perioadă și cum evaluați modul în care au gestionat ei situația până în acest moment?
obișnuiesc să trag linia la sfârșit. În acest moment, după cum am spus, de a fac aceste evaluări în teren, realitatea este alta decât o aveam noi la minister acum 3-4 săptămâni, să spunem, în care avem niște raportări. Momentul Suceava a schimbat o optică a tot ce înseamnă evaluarea unui focar, cât de mic este el, tocmai prin precauția de a nu ajunge la focarul tip Suceava. Orice reclamație, dacă la început erau pentru echipamente, pentru medicamente, pentru materiale sanitare și testare, în acest moment a intervenit încrederea și poate un pic de relaxare. Recomandarea mea este de a nu lăsa nici un pic de relaxare. Sunt momente în care precauția trebuie să ia locul la tot ce a fost teama sau la tot ce este relaxare în acest moment. Este un moment în care orice prezentare, în dată de primire urgență, orice prezentare la o investigație, orice prezentare într-o secție de ATI, de boli infecțioase, poate fi un moment în care am pierdut controlul. Orice pacient care se prezintă în aceste momente este suspect infecție COVID. Trebuie să-l tratăm ca atare. În condițiile în care avem în acest moment echipamente, medicamente, suntem testați, mai rămâne doar precauția să ne rămână atât din partea noastră, cât și a populației civile care se prezintă la unitatea de primire urgență sau la orice medic de familie. Există un motiv specific pentru focarele apărute în spitale și în rândul cadrelor medicale? Motiv specific nu neapărat. Părerea mea că sunt un cumul de motive. Atât din partea personalului, care poate la început a luat prea ușor această pandemie și acest virus, apoi poate o relaxare, dar este și problema persoanelor care s-au adresat, omițând uneori să dea acele informații în care personalul medical putea să-și ia niște precauții, sau prezența mai multor pacienți deodată și atunci acea aglomerare, acea implicare și la un pacient și la altul putea să lase un moment de neatenție. Rămâne în continuare precauția și, mă repet, rămâne în continuare precauția în consultul fiecărui bolnav, cât și în tratamentul la patul fiecărui bolnav care l-avem infectat COVID. Avem grijă să avem echipamentul de protecție, avem grijă când ne îmbrăcăm, avem grijă când ne dezbrăcăm, mult mai important, avem grijă de tot ce înseamnă rutina zilnică, ne spălăm pe mâini de fiecare dată când venim de afară sau am umblat pe suprafață comună, aruncăm șervețelul și ne spălăm pe mâini după ce am tușit, după ce am strănutat, rămân aceleași precauții în condițiile în care încă nu am urcat acea pantă, mai avem vreo 2 săptămâni în care trebuie să ne gândim că vom avea o creștere a numărului de cazuri, sperăm să rămână progresivă, nu exponențială. Vom avea și decese ale celor care în aceste momente îi vedeți pe terapie intensiv, au anumite comorbidități și în perioada următoare corpul medical va da măsura că să poată salva cât mai mulți dintre dânși. Care este mesajul dumneavoastră pentru cadrele medicale și pentru populație în această perioadă, având în vedere că mai sunt doar câteva ore până când oamenii ar fi trebuit să meargă la biserică să ia lumina învierii? Sărbători liniștite, un Paște liniștit, trebuie să înțelegem că este un Paște altfel, trebuie să rămânem în acea izolare, trebuie să mai avem răbdare chiar dacă este la limită, trebuie să înțelegem că un Paște făcut în izolare anul acesta pregătește un Paște în care să fim împreună anii care urmează. Trebuie să înțelegem atât pentru personalul medical cât și pentru populația de rând că aceste restricții sunt tocmai în beneficiul lor și al nostru ca și cadre medicale. Cadrelor medicale, țin să le mulțumesc pentru tot ce a făcut până acum, țin să le arăt tot sprijinul meu, atât în teritoriu cât și la nivelul Ministerului și să îi asigur că orice solicitare le va fi îndeplinită, dar să înțeleagă că ei sunt în linia întâi. Ei sunt acel corp la care toată lumea privește în acest moment și spune toate speranțele.